Din punct de vedere al calității vieții, modul în care trăim aici cu aceiași bani cu care am fi trăit în București, clar este net superior. Noi chiar am vrut să revenim la viața de dinainte, după primul an de călătorii și am încercat. Sunt unele lucruri pe care dacă nu le faci atunci, nu știu dacă le mai faci la data. Adică... și dacă le gândești prea mult, nu. Care este țara în care nu v-ați întoarce? E puțin cam dură ideea asta de a nu ne mai întoarce într-o țară. Dacă nu știați asta deja despre Iasmin, ea este medic, da, de profesie, deci a renunțat la o carieră pe care în România mulți ar considera-o ca fiind una de succes. Testul suprem al unei relații este să călătorești și să treci prin toate aceste experiențe de viață și credeți-mă pe cuvânt că de multe ori nu este ușor. În ce buget minim vă încadrați când călătoriți? Iubire, am depășit cu 2 euro astăzi, mâine trebuie cu 2 euro mai puțin. Dacă am alege să tăiem totul să ne punem într-o lumină perfectă, am putea, dar... Nu vrem asta pentru că știți cum e, mâna sus cine este perfect în viața asta sau are relație de cuplu perfectă. Eu am mai ajuns pe la spital, am fost și internată la un moment dat în Guatemala, o noapte. Iasminei nu prea îi place să zboare așa foarte, foarte mult, are o anxietate în privința nu asta. să zbor deloc, dacă s-ar putea. Iar în privința mea, frica cea mai mare pe care am depășit-o a fost: salutare oameni buni și frumoși și bine ați revenit alături de noi. Am decis să facem un videoclip care este puțin altfel față de ceea ce știți și ați văzut la noi pe canal și anume vrem să răspundem întrebărilor pe care ni le-ați adresat. Pentru noi e un moment foarte important deoarece am atins borna de 20.000 de abonați în comunitate și vrem să vă mulțumim că sunteți alături de noi. Fără voi proiectul ăsta nu poate continua, așa că vă mulțumim că ne apreciați, că vă uitați la noi și sperăm să o faceți în continuare. Datorită acestui fapt am decis să răspundem întrebărilor voastre pentru a ne cunoaște mai bine, așa că rămâneți până la final, că noi zicem că o să răspundem multor curiozități. Exact, suntem foarte încrezători că o să aflați o grămadă de lucruri interesante. Acestea fiind spuse, hai să luăm prima întrebare. Înainte să răspundem, să știți că multe întrebări s-au repetat, așa că nu o să spunem exact numele persoanei care a adresat o întrebare, dar voi vă știți și o să răspundem la întrebări într-o ordine aleatorie. Cum ați decis să călătoriți și să renunțați la stilul normal de viață? Foarte bună întrebarea. Am început gradual pentru că ne-am dat seama de când ne-am cunoscut că avem plăcerea de a călători. Evident că am început prin niște city break-uri pe care le-am făcut în primul rând în țară, apoi am început să explorăm și prin Europa, după care ne-am dat seama că ne cam place să călătorim. Prima excursie mai lungă, știi minte, că a fost cea din Sri Lanka, unde acolo ne-am cam îndrăgostit de acea țară minunată și nu prea ne mai venea să revenim în țară, așa că am decis să luăm un an sabatic. Tocmai de aceea canalul acesta se numește Un an cu un ghiozdan, pentru că am zis să plecăm un an cu un ghiozdan prin lume, ceea ce vă recomandăm și vouă. Dar lucrurile nu s-au oprit aici. Deci, practic, decizia noastră a fost una asumată. În momentul în care am spus că vom călători full-time, deja știam în ce ne băgăm. După ce călătoriserăm cel puțin un an prin Asia, bineînțeles că a fost un risc și vine cu compromisuri, însă ne-am asumat tot riscul și am ajuns să facem asta full-time și să documentăm totul pe YouTube. Evident, și suntem foarte fericiți să facem asta. Poate aici ne simțim bine, asta cred că se vede. Ideea e că noi am abordat într-un mod mai dezvoltat subiectul ăsta într-un alt vlog pe care l-am făcut, în care ne-am prezentat, am povestit cum ne-am cunoscut noi, am reluat cumva, am dat tot înapoi și v-am spus cum am început noi cu călătorile, deci puteți să vă uitați și la acela. Exact, o să vă lăsăm un link aici undeva pe ecran, se numește Cine suntem noi, acolo o să aflați și mai multe detalii foarte, foarte faine. Câte țări ați vizitat și de cât timp călătoriți? Noi călătorim de mult timp, de dinainte să ne cunoaștem unul pe altul, dar full-time și documentând lucrurile aici de aproximativ 3 ani. Iar legat de țări, nu prea le-am numărat, în ideea în care noi, călătorind și anterior, credem că oricum până să ne cunoaștem, fiecare a călătorit într-un număr asemănător de țări. Da. Și de când ne cunoaștem, chiar nu știu, dar eu am făcut, deci din punctul meu de vedere, mi-am pus țările pe care le-am văzut și înainte de a ne ști noi și suntem undeva la vreo 45 de țări. Cam, și cred că cam și așa știam și eu, da. Cam 45 de țări. Cert este că noi nu ne grăbim, cum să vă spunem, doar să punctăm niște țări, să avem așa niște bife. După cum ați văzut probabil la noi pe canal, ne place să explorăm țările, să înțelegem mai multe despre acestea, despre cultura lor, despre oameni
și să aducem un grad de profunzime în tot ceea ce postăm și explorăm în viețile noastre. Într-adevăr, dacă am fi stat mult mai puțin în alte țări, am fi avut un număr impresionant acum, dar majoritatea locurilor pe care noi le-am explorat au necesitat 2-3 săptămâni, Da. Adică, cel puțin în America Centrală, de exemplu, chiar am stat câte o lună în fiecare țară. Exact. Deci, Da. din cauza asta, da, bine, și pentru că asta a eficientizat bugetul, să zic așa. Evident. Deci, după cum am spus-o, ne place să vizităm o țară, nu numai să mergem în capitală sau în anumite zone, să spunem, esențiale, nouă ne place să mergem peste tot. Cu cât mai în profunzime, cu atât mai bine. Ce vă lipsește cel mai mult din țară? Cu siguranță familia, ăsta e motivul pentru care odată la câteva luni ne întoarcem în România, să ne vedem cu familia, cu prietenii. Uneori mai vin și ei cu noi în vacanțe, ceea ce e bine. Este foarte bine, da? Dar bineînțeles că avem și rude care nu pot să se deplaseze atât de mult, așa că ne vedem că e în România. Și e un anumit grad de confort pe care îl ai când ești acasă. Parcă depășești mai ușor lucrurile, că știi că ai pe cine să te bazezi. Aici suntem în general noi doi și facem față bine, adică avem grijă unul de altul. Dar e un sentiment așa de liniște când ești în România. Tu mai adaugi ceva? Pe lângă familie, evident, de care ne este dor uneori și simțim așa, cum să zicem, dorul de casă, da? Mie îmi lipsește sincer și mâncarea, adică am unele zile în care aș mânca niște mititei, vă spun sincer, și prin țările prin care mergem nu prea găsești asemenea preparate sau alte preparate tradiționale. Singurul loc în care m-am simțit oarecum ca acasă a fost în America Centrală, mai ales în Columbia, în America de Sud, unde aveau chicharronul, țin minte acel porc cu șorici și care mi-amintea așa puțin de casă. Deci mie îmi lipsește uneori și mâncarea românească. Da, nu știu ce să zic. Eu nu sunt așa mare fană carne, deci nu, poate patiseria și... O mămăliguță cu brânză și nu? Mămăliguța nu, la mine brânza, da, într-adevăr. Mie îmi lipsesc lactatele în general, mai ales în Asia, unde tot călătorim. E puțin mai dificil la capitolul ăsta, dar e ok. Adică noi compensăm când ajungem în România, să înțeleagă, suntem numai cu brânza și iaurturile și cu fripturile. Toată ziua cu fripturi, brânză și iaurt. Da, deci cam asta ne lipsește. Probabil că mai sunt și alte lipsuri, să le spunem așa, dar sunt minore. Ia uite și aici o întrebare foarte simpatică. Care este țara în care nu v-ați întoarce? E puțin cam dură ideea asta de a nu ne mai întoarce într-o țară, pentru că eu cred cu fermitate că fiecare țară se transformă în timp, deci chiar dacă am avut o experiență negativă la un moment dat, asta nu înseamnă că acea țară pentru totdeauna va fi așa. Da. Însă, pentru a răspunde întrebării, e vorba de India, unde știu că amândoi am suferit destul de mult, tocmai pentru că am și vrut să explorăm această țară, cum o facem de obicei, cu ghiozdanul în spate, la firul ierbii, cum mai spunem noi, printre localnici, unde ne-am lovit, o proastă decizie, ne-am lovit de destul de multe provocări, inclusiv, țin minte, le mai amintim așa pe scurt provocările cu șobolănei, cu chestii, mă rog. Deci o țară destul de complicată de explorat așa, deci dacă aveți în plan să explorați India, recomandarea noastră ar fi să o faceți într-un mod organizat, cu un autocar care te ia de aeroport, țin minte ce nebunie a fost cu aeroportul. La 4 stele, la 4 stele, la 5 stele, să fiți buget. exact, într-o bulă așa. Da, voiam să zic că totuși eu cred că o să ne întoarcem, dar dacă ar fi așa să numim o țară mai dificilă sau dacă am avea o limită de timp și ar trebui neapărat să scoatem ceva, poate că am scoate India din punctul ăsta de vedere că e un disconfort destul de mare să călătorești acolo, dar cred că ar mai fi și țări pe care, chiar dacă se schimbă, uneori se schimbă în bine sau în rău, dar țările în care am fost și le-am explorat în lung și în lat și care nu ne-au atras atât de mult, pentru că noi totuși timpul e limitat. Uite, eu nu m-aș întoarce, de exemplu, în Coreea de Sud, nu că mi-a displăcut, dar pur și simplu mi se pare că am văzut cam ce era de văzut. Da. E un loc frumos, am stat 3 săptămâni, Absolut. bine, și sunt locuri, poate că dacă am fi lângă, cel mai probabil e să intrăm și în Coreea, Da. dar trebuie să gândim așa, totuși, avem o singură viață, avem un timp limitat și unele destinații poate că nu trebuie neapărat repetate, deși avem și noi preferințe. Așa este, avem preferințe, uneori ne lovește așa dorul, să spunem, de o țară de a explora, dar sunt total de acord cu ceea ce tu spui. Unele țări, odată ce le-ai vizitat, nu prea, mai ales cum o facem noi în profunzime,
nu prea mai ai de ce să revii și gândul tău de a vedea noi țări este acolo, dar întotdeauna alegem prin a fi foarte precauți și mai ales avem această chestiune a siguranței pe primul loc. Adică să fie și țări sigure unde să nu existe, să spunem, probleme politice, războaie sau alte chestii de genul. Bine, știu sigur că oamenii care apreciază cultura coreeană o să-mi zic că ei se întorc de multe ori, dar e o chestie subiectivă, adică fiecare are preferințele lui, cu siguranță și noi ne-am întors, de exemplu, în Thailanda sau în Vietnam de mai multe ori și sigur există oameni care își spun eu nu m-aș mai întoarce acolo, că am văzut ce era de văzut și e ok. Exact, e o chestiune de preferințe, dar încă o dată repetăm, nu avem această idee de a nu mai intra vreodată în vreo țară și sperăm ca în viața asta să nu ajungem la această concluzie, pentru că probabil ar trebui să se întâmple ceva foarte dur acolo. Da. Următoarea întrebare, care sunt două cele mai frumoase amintiri din călătorii? Ce faină întrebarea. Zici tu una și eu una sau zice fiecare două? Fiecare două? Hai fiecare două. Bine, mai întâi una tu, una eu, ca să nu mi iei pe mine. Încep eu ca să bine, fie... Bine, da? începe, sper să nu mi le iei. În mod indubitabil, cea mai frumoasă amintire este cea în care te-am cerut de soție în Thailanda, la Apus, știi foarte bine, Railay Beach, una dintre cele mai frumoase plaje din lume, un moment frumos, emoționant, pe care cu siguranță nu o să-l uit toată viața. Și pe care nu l-am documentat. Nu l-am postat, am filmat ceva, da. Că e parte din călătorii, dar am păstrat pentru noi. Da, mie nu venise asta, scuze. Am crezut că o să zici așa. Eu n-am asociat-o cu un moment din călătorie, eu am asociat-o cu un moment de viață. Așa pe este, asta, știi? așa este. Și mă gândeam experiențe în care putem să le spunem oamenilor că au legătură cu o destinație, că lucrul ăsta se putea întâmpla în mai multe locuri, dar într-adevăr a fost într-un moment și într-un cadru deosebit, a fost chiar super momentul acela. Da. Acum o să zic și eu unul, ca să nu mi-l fui. Da. La mine ar fi urcarea pe vulcanul Acatenango, în Guatemala. Gândește-te deja la următoarea. Deci a fost foarte dificil, a fost foarte rewarding, adică... Recompensa. Da, recompensa a fost foarte mare. Peisajul e ceva ce n-am mai văzut. Bine, am mai văzut vulcani care erupeau, dar nu odată la 15 minute. Am dormit pe vulcan activ ca să vedem un alt vulcan activ, adică și riscul implicat era, deci adrenalina era foarte mare și a fost de neuitat, adică efortul, cum arăta vulcanul, peisajul, apusul, răsăritul, faptul că ne trezeam noaptea pentru că bubuia tot, credeam, nici nu știam dacă să ne bucurăm sau să ne speriem, adică toate trăirile au fost ne puteam speria, pentru că ghidul ne-a spus că dacă este o explozie mai mare, cum s-a întâmplat în unii ani, trebuia să luăm nici bagaj, trebuia să luăm la vale, că putea să fie un risc foarte mare. Eu mă rostogoleam, da. Deci, într-adevăr, un moment superb. Eu spuneam că mă simțeam și ne simțeam ca niște copii, pentru că din cazarea în care stăteam, vedeam exploziile și deschideam rapid să vedem și mai bine ușa și facem wow, deci a fost chiar super. Avem totul documentat, apropo, într-un vlog de suflet. E unul din vlogurile noastre preferate. La fel o să lăsăm pe aici, pe undeva pe ecran, o indicație să puteți să-l vedeți. Dacă ar fi exact întrebarea care e vlogul vostru preferat, clar, ăsta este unul din ele. Cred că era și întrebarea asta, deci trebuie să schimb răspunsul. Pentru mine, un moment spectaculos din călătorile noastre erau apusurile de pe insula City Hor. Ceva se întâmpla magnific acolo și așa se spunea că insula aia e magică, vrăjită, etc. Deci ceea ce se întâmpla pe insula aia era chiar absolut superb și pentru mine acele apusuri au rămas un reper și chiar sunt curios dacă și pentru tine au fost. Da, normal. Nu? Da, nu mă gândisem acum la asta, dar acum ții minte, acolo era ceva absolut ireal, deci era apusul, era un munte, era un condens, ziceai că, se prelingea așa apusul, era ceva incredibil. Adică ciudat în sensul bun, dar parcă era din altă lume, într-adevăr. Sincer, a fost dificil să aleg, pentru că mintea mea se duce în diverse direcții, dar un alt moment memorabil a fost, tu nu știi? Uimește. Atunci când am avut excursia cu catamaranul în Belize. Da. Și am văzut atât de multe creaturi marine, bine, și una dintre cele mai albastre ape pe care le-am văzut și atmosfera de pe barcă a fost foarte frumoasă. Și una dintre cele mai interesante ființe marine pe care n-am mai întâlnit nicăieri. Da, normal, deci nu, că în primul rând am înotat cu rechin, ceea ce oricum din start, acum mă gândesc, nu știu dacă aș mai face-o, chiar dacă nu erau atât de periculoși, dar
sunt unele lucruri pe care dacă nu le faci atunci, nu știu dacă le mai faci Așa vreodată. e, și dacă le gândești prea mult, nu. Deci, stai, înainte să ajungem la creatura aia, după aia am înnotat cu pisici de mare, care la fel, adică și când am arătat familiei, mama mea, deci ei s-a făcut rău, că ea nu știa, nu se uitase la episodul ăsta și a zis, vezi de ce sunt eu îngrijorată când sunteți voi în vacanțe, nici nu vreau să mă mai uit, să mă mai gândesc. Și atunci am conștiințat și chiar am făcut ceva riscant. Riscant, da, într-adevăr, deși toată lumea te asigură că n-ai de ce să-ți faci griji și așa mai departe, sunt niște animale sălbatice, nu știi ce fac. Nu e incredibil de riscant, poate pe o scară de la 0 la 10 e un 4, nu știu, dar totuși nici lipsit de riscuri. Da. După aia am notat, bine, mai erau baracude și tot felul de alte chestii, nici cu alea nu vrei neapărat să te întâlnești, dar era parte din tur și am notat și cu manati, care e vaca de mare, ceva de genul ăsta, dar aia chiar era inofensivă și prietenoasă. Da, aia aș mai nota. Mare și foarte spectaculoasă. Mai notat, sincer, adică cred că și mama mea ar fi de acord dacă ar ști că e atât de inofensivă. Dar memorabil, pentru că am văzut atât de multă viață marină, plus apa, cât de frumoasă era, ți-am zis, și barca și atmosfera din Belize, de pe insula asta din Caraibe, era așa de vacanță, de... Da, chiar frumos, frumos. Da, și ăsta, la fel, avem link-ul, dacă vreți să vă uitați. Da, am documentat un moment de viață care, clar, a fost spectaculos, memorabil. Și ți-a fost frică, mai și Alex a crezut că eu nu o să am curajul și m-am aruncat înaintea lui cu rechinii. Și eu țipam după aia, zic, nu te arunca. Deci când am văzut ce era jos, eu mă duc. Bine că nu m-am gândit. Deci dacă mă gândeam prea mult, nu mai duceam. Asta e chestia de aia, am zis, Alex, eu mă duc acum, nu vreau să aud nimic să mă influențez, că tu îmi spuneai, chiar o să te duci, dacă te mai ascultam mult, nu mai făceam. Atunci mi-ai dovedit încă o dată cât de curajoasă ești, deci ești o parteneră de călătorie minunată, încă o dată batem palma aici că suntem o echipă super faină. Da, deci într-adevăr o amintire spectaculoasă, o amintire pe care, sincer, o punem acolo undeva în raftul acela special. Da. Apropo, bun și frumos, dacă n-ai făcut-o deja până acum, lasă-ne și nouă un subscribe, un comentariu, lasă-ne și o întrebare la care să-ți răspundem într-un episod viitor, un hype, că acum se poate și chestiunea aceasta, un like, absolut tot ceea ce tu poți să faci și îți mulțumim din suflet pentru că ești aici alături de noi și ne susții, iar asta ne încurajează să mergem și noi mai departe. Ce nu vă lipsește din bagaje? În mod evident, mie sculele cu care filmăm, aici mă refer la camere, la drone, la cabluri, Iasmin știe că am un ghiozdan numai cu așa ceva, deci pentru mine hainele, ca să spun așa mai simplu, nu prea sunt atât de importante, ba chiar las loc pentru a putea să mai iau și din hainele Iasminei la mine în bagaj. Nu e adevărat, nici eu nu am chiar atât de multe haine. Dar în mod clar, deci la mine sculele de la laptop, v-am spus, tot ceea ce ține de buna realizare și producția a tot ceea ce vedeți aici pe YouTube, în spate sunt niște lucruri care contează și de care avem mai mereu nevoie. La tine e bine? La mine... Să începem așa cu început. Nu, că n-am atât de multe lucruri. Nu știu, de exemplu, eu nu car după mine, vă spun așa, fetelor, nu am uscători de păr, nu am placă, nu am perie rotativă, nu am chestii de genul ăsta. În schimb, am mereu o trusă de medicamente. Sunt doctorul de serviciu până la urmă. Absolut. Cu chestii esențiale, nu că nu s-ar găsi peste tot, dar e bine să le ai la îndemână, ca să nu te deplasezi în mijloc de noapte sau, nu știu, o pastilă de rău de mișcare să ai mereu la tine. Da, mai ales că suntem în niște locuri foarte izolate aici pe insulă, nu știu unde. Și chiar și acolo poți să găsești lucruri, dar e bine să ai totuși la tine. Și în al doilea rând am, sigur, creme de față, pentru că e necesară hidratarea, mai ales că la noi se schimbă temperatura, sezonul și pielea suferă, acum zici că sunt medic dermatolog, știi? Și tot ceva ce ar recomanda un medic dermatolog, ceea ce eu nu sunt, nu ne lipsește crema de protecție solară, deci mi-am amintit că asta e ceva ce mereu avem la noi. Da. Folosim protecție solară și dacă urcăm pe munte și dacă stăm la plajă, deci e un lucru absolut necesar. Cum a zis Alex, toată aparatura, și eu am tableta mea, cabluri, încărcătoare, chestii din astea și haine, dar haine foarte practice și ce nu-mi lipsește mie și nici ție, de fapt, costum de baie. Este foarte, foarte important. Da. Nu știu cel mai tare accesoriu. Costumul de baie este nelipsit și cel mai bun accesoriu, dar la fel de bine iubire aș vrea să completez aici și o bluză, cam cum o vedeți și pe aceasta pe mine, termică, cu mânecă lungă,
pentru protecția solară, pentru că de multe ori chiar dacă te dai cu cremă, poate nu acoperi toate zonele Exact. și pe termen lung, cum să spun, expunerea asta la soare poate să dăuneze, adică trebuie să aveți foarte mare grijă. Și noi nu doar că ne expunem la soare pentru că ne dorim, dar uneori e necesar. De exemplu, folosim motocicleta, suntem absolut. în mișcare sau pe bicicletă sau așa și tot așa, foarte util. Mi-am mai amintit eu acum de ceva, așa random, că nu-mi dau seama, parcă îmi scapă totuși ceva, cine știe, poate îmi spuneți voi, mă întrebați, da, exact, asta ai la tine, exact. că nu, deci chiar Întrebați-ne, suntem chiar curioși. Chiar nu mi-am stabilit înainte ce o să răspund, dar mi-a venit permisul internațional, uite, un lucru foarte permisul util. internațional foarte necesar. Eu mai am neapărat mașina de raz pentru barbă, că trebuie Vezi și ziceai că vai că n-ai placa de păr. Uite că tu ai... Da, dar la mine e o chestie foarte micuță, într-adevăr, și o să-mi iau și o placă necesară. de păr portabilă dacă există și vrea cineva să ne trimită ceva de genul, sau mai găsim un fion din ăla mic, așa, cu difuzor, mă rog. Deci cele necesare, în general, pentru că devenim victima propriilor nevoi, să spunem alegeri. Cu cât luăm mai multe la noi, cu atât o să cărăm mai multe, ne va fi mai greu să ne relocăm, o să ne doare și spatele și așa mai departe. Deci, și încă ceva, scuze, încălțăminte comodă și gata. Să fie comodă, să fie mai ales să țină glezna. Eu am o chestie cu ținutul gleznei, să nu-ți fugă piciorul când ai greutate de cărat sau faci un hiking, sau etc. Cu bagaje în spate, poți să suferi niște accidentări foarte serioase care chiar îți vor strica expediția. Deci aveți mare atenție la încălțăminte. Luați-vă strict ceea ce știți că funcționează bine și ați probat înainte. Nu plecați niciodată cu o pereche de încălțări pe care n-ați mai testat-o până atunci. Da. Cum alegeți destinațiile în care mergeți? Răspund eu. Hai. Nu numai pentru că eu mă ocup de planificare, normal că noi avem discuții înainte, unde ai vrea să mergem, ce ai vrea să facem. Ideea e că noi ne-am dorit să mergem în multe locuri frumoase, îndepărtate, exotice, dar de multe ori alegem destinații care sunt în apropierea locului unde ne aflăm, adică o luăm așa, rând pe rând. Dacă plecăm, de exemplu, din România către Asia, mai îndepărtată Asia de Sud-Est, ne oprim undeva la mijloc. Dacă suntem în Asia de Sud-Est, explorăm zonele din jur. Dacă ajungem pe un alt continent, explorăm zonele din continentul ăla. Asta pentru că și bugetul nostru e limitat, dar și pentru că, nu știu, de exemplu, mie nu-mi place să zbor atât de mult și să mă deplasez într-un loc în altul. Da. Deși uneori mă mai trezesc, nu știu, suntem în Thailanda și mi se face chef de Italia, dar zbor în Italia, nu. Da. Că mi s-ar duce și bugetul și ar fi contraintuitiv să fii într-o parte a lumii și să zbori în altă parte a lumii, nu știu. Da, pentru noi ar fi destul de complicat. Într-adevăr, ce pot să completez și eu aici este că luăm deciziile în principal pe bază de eficientizarea bugetului, de proximitate, pentru că, da, ați auzit bine, mai ales Iasminei nu prea îi place să zboare așa foarte mult, are o anxietate în privința asta. Nu vreau să zbor deloc, dacă s-ar putea. Uneori chiar alegem varianta cu trenul, dacă putem să nu alem. Da, nu e chiar atât de grav, adică asta nu pot zic că mă ține neapărat într-un loc, dar într-adevăr, dacă pot să nu zbor 18 ore și putem să ne oprim undeva la mijloc, e preferabil, dar noi avem așa o listă de țări pe care ni le dorim să le vedem în ordinea priorităților, însă mereu ne raportăm la buget, adică facem am bine să zic în engleză, un assessment of costs, ceva de genul, ne gândim la costurile care ar vor fi generate pentru a face un expediție și uneori, chiar dacă ne dorim, mergem acolo și după aia încep să planific, cred că nu mergem acum acolo. Da, și depinde foarte mult și de moment și de sezon. Și de sezon, absolut. Da. Nu prea ne place frigul, uneori chiar evităm să mergem în zonele, să zicem așa, în care momentul și sezonul sau ploaia. Deci deciziile le luăm pe mai multe detalii, da, le analizăm, dar așa cum Iasmin a spus-o mai devreme, ea se cam ocupă de zona aceasta. Eu mai mult sunt informat și mie îmi place sincer oriunde și mă cam adaptez în orice fel de loc, deci pentru mine e ok. Da, deci alegem și în funcție de sezon, și în funcție de buget, și în funcție de dorințe. Nu alegem neapărat, adică v-am zis că e totuși o ordine a priorităților și chiar dacă un loc e mai aproape decât altul, dacă nu e o distanță atât de mare, sigur o să le alegem pe cel în care ne dorim mai mult să mergem, nu neapărat în cel mai apropiat ca idee, dar cam asta. Vreți să faceți excursii de grup? Vrem să călătorim cu voi.
În mod cert, da. Răspunsul este da la această întrebare. Ne dorim foarte mult să vă cunoaștem, voi cei care sunteți în spatele televizoarelor, telefonelor, dacă ne urmăriți aici, și vrem să vedem și oamenii din spatele comentariilor și a susținerii pe care o arătați aici alături de noi. Deci noi vrem să avem o conexiune autentică cu voi, nu numai prin prisma acestei comunicări online, ci și de la om la om. Și să știți că noi am făcut în trecut o asemenea excursie de grup în Sri Lanka. Chiar apropo, am și postat un vlog din toată această experiență, un vlog foarte plin de emoție. Mi-a plăcut foarte mult tot ceea ce s-a întâmplat în acea expediție și în mod evident vrem să continuăm să facem asta alături de voi. Tocmai de aceea vă recomandăm să urmăriți postările noastre din mediile social media, adică și de aici, de pe YouTube, de la comunitate, de pe Facebook, de pe Instagram, de pe TikTok, peste tot, unde o să anunțăm următoarele expediții, unde din suflet ne-am dorit să vă avem alături de noi. Pe lângă anunțurile pe care o să le facem noi către voi, vă recomandăm, dacă aveți un grup sau intenția de a călători într-un loc anume, dar sunteți deja 4-6 oameni, noi putem să organizăm și pe baza cererii voastre. Nu neapărat să începem noi să căutăm grupul. Dacă grupul există și vreți să ne aveți ca însoțitori, putem să pornim de acolo. Deci vă încurajăm să ne scrieți voi dacă aveți intenția. Exact. Și să călătorim împreună, ceea ce nouă ne va face mare plăcere, pentru că avem multe să vă spunem, multe puncturi utile, multe povești din locurile în care ajungem. Noi de obicei lăsăm în descrierea videoclipului și adresa noastră de e-mail, unde ne puteți contacta și să putem continua această discuție acolo. Avem aici o întrebare profundă, îmi place, hai să vedem cum mergem mai departe. Au fost momente în care v-ați dorit să renunțați sau să vă reîntoarceți la viața dinainte? Cine răspunde? Hai să vedem. Ai vrut să renunți? Noi chiar am vrut să revenim la viața de dinainte, după primul an de călătorii, și am încercat. Ne-am întors la serviciu, ne-am închiriat apartamentul, am intrat în rutina zilnică, a funcționat o perioadă, dar gândurile plecării erau în continuu prezente și până la urmă a câștigat, adică călătoriile au câștigat și am pornit pe făgașul ăsta de a călători full-time, iar din momentul ăla nu pot să zic că au mai venit gânduri de a relua viața normală, să zic, și să ne întoarcem în România, să avem joburi și așa, doar atunci când, mie părinții tot mai îmi spun, familia, cum ar fi și în capul meu mai vine așa întrebarea asta, cum ar fi, nu exclud complet că nu știm ce gânduri o să ne vină, cum o să ne simțim la un moment dat și ce vom face. Deocamdată nu avem un plan așa de bine stabilit pe termen lung, ceea ce mulți ar numi o inconștiență. Nu ne-am gândit nici până la pensie, nici după pensie ce o să facem, dar suntem fericiți cu viața pe care o avem acum și... și bine. În completarea a ceea ce a spus Iasmin, eu am simțit-o că a fost cuprinsă de emoție, pentru că te cunosc foarte bine aici lângă cine stau. Dacă nu știați asta deja despre Iasmin, ea este medic de profesie, deci a renunțat la o carieră pe care în România mulți ar considera-o ca fiind una de succes și de aici vă dați seama că au decurs tot felul de consecințe. Tocmai de aceea, într-adevăr, revenirea în mediul urban, la vechea noastră viață, să spunem așa, ne-am dat seama că nu ne mai încântă atât de mult și totuși să știți că la fel de bine am ales să ne ascultăm vocea interioară. Da? Deci în interiorul nostru erau gândurile astea care în continuare existau acolo și cel mai probabil, dacă am fi continuat să ne trăim viața în antiteză cu sentimentele pe care noi le aveam în interior, probabil că lucrurile n-ar fi fost prea ok în viețile noastre și tocmai de aceea, cu toate consecințele care au decurs, pozitive și mai puțin pozitive, noi suntem foarte fericiți cu ceea ce facem acum. Într-adevăr, așa cum a spus-o și Iasmin, nu gândim pe un termen foarte, foarte îndelungat, pentru că vedeți prea bine ce societate trăim, vedeți prea bine ce vremuri trăim, unde nu mai poți să-ți faci planul pentru mulți ani înainte, pentru că, din păcate, multe lucruri sunt în schimbare și în transformare și atunci noi alegem să ne bucurăm de momentele acestea în care suntem sănătoși, suntem voioși, ne bucurăm de ceea ce facem și ce va urma la pensie, că mai primim și întrebarea asta, dar voi la pensie ce o să faceți? Preferăm să spun așa, să trăim momentul și cu pensia mai vedem. Unde vă doriți foarte mult să ajungeți anul acesta?
Adică unde îmi doresc eu? Pentru că Unde eu știu că tu organizez. te-ai gândit la anumite lucruri pentru Da. anul acesta. Bine, am discutat, dar și în anii trecuți, sincer, ne-am făcut planuri și n-au ieșit exact așa cum ne propuseserăm, dar tot a fost bine. Așa ca idee, ne dorim amândoi să mergem în America de Sud. Dar îmi doresc foarte, foarte mult, sincer. Da, Peru, Argentina și tot ce e în zonă. Da. Și sperăm că o să se întâmple, adică nu știm dacă o se întâmple spre finalul anului sau se va extinde și către anul următor. Și bineînțeles alte destinații înainte, că tot așa urmărim sezonul. Mhm. Uh, Da, vedem cum le va rândui bunul Dumnezeu, dar în orice caz, mie îmi place foarte mult America Latină, îmi place enorm de mult limba. Deci eu nu știam că îmi place atât de mult limba spaniolă, pe care nu o cunoșteam absolut deloc înainte de expedițiile din America Latină. Și îmi place foarte mult muzica, atmosfera, spiritul latin. Deci, sincer, da, abia aștept să facem aceste expediții și sperăm și ne rugăm din suflet să ne iasă. Vrem să mai explorăm destinații noi, pentru că, ce drept, în ultima perioadă am mai repetat anumite locuri, nu regretăm, ne-au plăcut și Foarte mult. n-am vizitat fix aceleași locuri, adică și dacă am fost într-o nouă țară, am descoperit alte destinații, dar vrem să experimentăm mai multe culturi, mai Da. multe țări. Da. Da, cam asta ne dorim și nu uita de croaziera. Că da, și ne dorim foarte mult o croazieră, croazieră da. în Caraibe, dar la fel depinde foarte mult de sezon, pentru că sunt doar într-o anumită perioadă destul de scurtă, cel puțin cele care nu pleacă din America, pentru că nu știu dacă tu mai ai viză de... Nu, cred că Nu, ai. sigur nu mai am. Nu avem Mi-ai spus și viză mie. momentan. Ne dorim să fie cumva accesibil, adică vânăm așa o croazieră de prin Martinique, Guadeloupe, ceva de genul ăsta, și ele sunt într-o perioadă foarte restrânsă. Da, da. Dar ar fi superb să ne iasă și asta, pentru că astfel am putea să punctăm mai multe insule, unde eu sincer mi-ar dori după aceea să revenim, pentru că Asta e știu că de ideea. obicei în croazieră totul se întâmplă așa, destul de rapid. Exact, contrar a ceea ce facem noi și a modului nostru de a călători, vrem să experimentăm și ceva așa rapid, hai acolo, o zi acolo, bine, cred că o să ne zăpăcească, dar pe de altă parte când am mai avut noi tururi, știi, că și în Maroc am avut 3 zile cu ghidul, a fost copleșitor, ne-am enervat noi că ne grăbește, de ce nu Da. stăm, dar până la urmă uitându-te în urmă, câte lucruri făcuserăm, a fost wow, probabil că nu ne-ar fi luat 2 săptămâni să facem toate lucrurile alea. Da. Nu zic că ar fi fost mai bine sau mai rău, dar a fost interesant și așa. Absolut, absolut. Și da, și ne mai dorim, la fel, avem un vis așa de vreun an și ceva care tot e în gândurile noastre să explorăm cu un campervan, poate prin Europa, Da, poate și să asta. ajungem până în zonele de nord ale Europei. Eu aș visa să ajung și până în Islanda cu campervanul nostru. Mie mi-ar plăcea să mergem cu autorotaș, pentru că știm că avem foarte mulți oameni care trăiesc în străinătate, să ne Să vă întâlnim. vizităm, știi? exact, să Da. facem așa ca un fel Adică de... o să vă întrebăm, trecem Da. prin ăsta, cu cine ne Nu, întâlnim? dar și mai tare, fii atentă, facem un location live, să zicem așa, sau într-o, și vedeți, acum ne îndreptăm înspre nu știu ce zona Da, Franței. interesant. Și, Alex, Suntem Yasmin, aproape, da. haideți. Haideți aici să mâncați o brânză, să... Brânză, da, neapărat. Cu Da, asta. brânza e baza, da? Și vin. Da. Deci o experiență de genul acesta cu campervan-ul ar suna foarte bine. Nu am vrea nici să ne complicăm foarte mult viața în a deține acest tip de campervan, că după aceea Da. trebuie să-l vindem când plecăm în alte zone, așa mai departe. Dar, da, este Da. ceea ce ne-am dorit pentru anul ăsta. Pe această cale aș vrea și eu să... Lansezi? Da, aș vrea să lansez o invitație brandurilor din România. Dacă e cineva care ne urmărește și vrea să ne susțină proiectul, adică să ne închirieze un campervan sau diverse alte proiecte, să știți că noi o să mai revenim și prin România, deci putem să facem expediții de acolo, putem să... Da, da. Suntem deschiși la colaborări. Exact, deci este o invitație călduroasă în a vă alătura acestui proiect în care vedeți că depunem atât de mult suflet. Noi nu vrem să deținem lucruri, de aceea mi-ar fi minunat dacă am putea să avem o mașină, un campervan pe care să o utilizăm în această expediție și apoi să o returnăm, că noi nu avem ceva ce cu ea până la urmă și vrem să mergem în mai multe destinații. Asta e întrebare pentru Alex, dar o citesc eu. Nu că eu n-aș ști, dar lui place să o ții scurt. Lui place să vorbească mult despre E asta. tehnic, nu? Da. Ok. Ce camere folosiți
sunteți mulțumiți de calitatea video a acestora? Sunt 3 întrebări, de fapt. În viitor vă doriți să faceți upgrade la un alt model? Excelent, vă mulțumesc tare mult pentru această întrebare. 3 întrebări. Da. În momentul de față, noi ne-am dat seama că vrem să ne facem viața simplă și folosim niște camere foarte micuțe pe care le putem utiliza în orice fel de mediu. Folosim un DJI Osmo Action 4, e un model un pic mai vechiuț, dar își face treaba de minune. De curând folosim și un DJI Pocket Osmo 3, dacă bine am pronunțat, sper că n-am... Da, pe acolo, deci acesta de Pocket, da? Cu care tragem detalii și, mă rog, e o cameră un pic mai sensibilă, dar frumoasă. Chiar apropo, cu această cameră filmăm acum acest material. Sperăm că vă place imaginea și calitatea acestuia. Și mai folosim aparat foto Sony ZV-E10 pentru poze și diverse cadre, dar mai rar în ultima perioadă, că e destul de măricel. E bun că avem un obiectiv mai lung și dacă vrem să filmăm un animăluț ceva mai de aproape, ne ajută. Mai rar cu animăluțele. Așa, avem și 2 drone, un DJI Mini Pro 3. Zici că e CV-ul, știi, specific? Da, tot așa, o dronă mai vechiuță, dar își face foarte bine treaba, și un DJI Neo. Da. Așa, da. Și iarăși, aceea e o dronă minunată, foarte robustă, deci după cum se prea poate vedea, suntem destul de mari fani ai brandului DJI pentru că au avut cam cele mai bune oferte și prețuri. Apropo DJI. Apropo DJI, dacă vreți să ne susțineți să facem bine, da. Ați înțeles. Sau nu? De ce nu? Plus un laptop de la un MacBook Pro, da? Generația procesor M2, plus o tabletă tot cu M2 IS Mini. Și cred că mă opresc aici, pentru că acestea ar fi echipamentele cu care noi filmăm de obicei. Dar ocupă un ghiozdan întreg, oricum, chiar dacă poate nu par multe și chiar dacă sunt mici, fiecare cameră de genul ăsta vine cu baterie extra, vine cu cablu de încărcare, cu trepied, cu toate cele, plus hard discurile pe care stocăm materialele, sunt multe în spatele acestei producții. Dar sper că am răspuns întrebării așa pe scurt, cât despre calitatea acestor echipamente și modul în care ajunge către voi imaginea. Scrieți-ne voi în comentarii dacă sunteți mulțumiți de ceea ce vedeți. Pentru noi e important să ne facem treaba rapid, ușor și în orice fel de mediu. Pentru că ne dorim să vă arătăm lucrurile cât mai în profunzime și să ne conectăm cu localnicii pe cât putem, încercăm să nu le punem camere foarte mari în față și de aia o să vedeți în anumite țări unde se poate că suntem acolo, printre localnici, mâncăm cu ei la masă, ne invită în magazine și noi, chiar dacă văd, pentru că noi le spunem, nu filmăm așa, poate dacă apar foarte scurt în cadru, nu le spunem, dar dacă avem de gând să filmăm material mai lung, le cerem permisiunea și văzând că sunt camere atât de mici, sunt foarte receptivi, nu se simt presați în niciun fel. E clar, adică dacă vii cu o cameră neatâta și ai pus-o în fața unui om și încerci să filmezi, mă intimidezi și eu dacă îmi pui ea. Da. Și am uitat de telefoane, apropo, vezi că am uitat de telefoane, iPhone 15 Pro Max, tot așa, ceva mai vechi. Și tot la fel, parcă tot 15 ani. Da, nu prea folosesc. Adică le folosim ca telefoane, nu le folosim ca aparate neapărat. Mai facem poze, într-adevăr. Da, deci cam astea sunt echipamentele pe care le folosim. Dar ca o curiozitate, echipamentele astea mici, cum v-am spus, ocupă un ghiozdan și ghiozdanul ăla e mai greu decât ghiozdanul nostru de cală. Și din păcate mai costisitor decât tot ceea ce avem noi. Adică ghiozdanul în care sunt echipamentele valorează cam... Da. Bine, ghiozdanul valorează 0, dar ce înăuntru ghiozdanul săracul... Echipamentele din interiorul acelui ghiozdan sunt de fapt cea mai mare avere a noastră și sincer mereu am un stres cu el. Da, deci cam asta e viața de călător, avem mare grijă. În ce buget minim vă încadrați când călătoriți? Minim și maxim, cred că ar trebui, că nu avem doar minim, adică nu e nelimitat bugetul. Evident. Dar, sincer, n-am mai fost chiar atât de atenți la buget în ultima perioadă. În primul an am fost foarte atenți. Țin minte că aveam o aplicație, aveam un Excel în care țineam și eram foarte riguroși în această privință, da? Da, iubire, am depășit cu 2 euro astăzi, mâine trebuie cu 2 euro mai puțin. Ăla a fost antrenamentul necesar pentru a putea ajunge aici până la urmă. Că dacă pleci din primul an sau nu ai o experiență de a călători și te duci așa cu valul, s-ar putea să se termine repede valul. Da, exact. Adică am fost foarte strict și am făcut compromisuri. Am mai renunțat la criterii, la confort, la totul pentru a economisi bani și pentru a călători cât mai mult și nu regretăm. Bine, ce-i drept, avem așa o estimare pentru că vedem cum se mai duc banii
din Evident, conturi. evident, mai ales că încă o dată, noi n-am câștigat la loto, nu avem niște bani foarte mulți puși deoparte, asta poate ar trebui să vă încurajeze să faceți pasul dacă simțiți această chemare și ca să dăm un număr pe lună, aproximativ undeva la... Depinde de zonă, deci depinde de zonă. E clar că limita inferioară o să fie mai mare în țările mai scumpe, nu avem cum să ținem aceeași sumă, oricât ne-am dori, sau poate s-ar putea, dar în niște condiții în care chiar nu ne dorim. Noi călătorim oricum pe buget, cazele pe care le avem ca idee sunt 2-3 stele, rar 4 stele. Da, și oricum voi vedeți asta în videoclipuri. Da. Și dacă sunt 4 stele, sunt la preț de 2 stele, adică e pentru că am prins o ofertă sau ceva de genul ăsta. Deci ca să știți și condițiile, că dacă eu vă spun acum, nu știu, să zicem că vă spune o sumă, 1000 de euro, nu știu, voi după aia ați putea să-mi spuneți, pe cum, că noi am fost acolo, am stat o lună și am cheltuit 5000 de euro. Da, dar eu poate am stat la 2 stele, voi ați stat la 5 stele, eu am mâncat la restaurant sau pe stradă, voi ați mâncat la stele Michelin. Voi ați stat o săptămână, noi am stat o lună. Nu tot pe o lună, chiar și pe o lună, poate și chiar în același oraș. Poate varia foarte mult în funcție de condițiile pe care vi le doriți, locurile în care mâncați, modul în care vă transportați. Noi mergem cu scutere, mergem cu transportul local, deci poate că nu are așa mare relevanță, dar putem să vă dăm o sumă. Cred că undeva la un minim de 1500-2000 de euro pe lună ar fi un buget, în condițiile în care am explorat. Da. În condițiile în care stăm într-un singur loc și găsim, mai ales în Asia, cazări pe termen mai lung, poate să se reducă la un 1000-1200 de euro, dar asta pentru că ajungem să știm locurile, ajungem să avem conexiuni, localuri preferate, mâncare. Da, încep să știi exact cam cum sunt locurile. Dar dacă mergi într-o țară nouă, moderată ca și cost, probabil că ar fi undeva la minim 1500, chiar 2000 de euro, cel puțin. Da, asta e realitatea din spatele camerei și e bine să o cunoașteți. Noi, ca să știți, în primul an când am plecat și eram foarte, foarte atenți în privința bugetului, oscilam undeva între 1200 și 1400 de euro și, sincer, nu mi-aminte să fi avut niște lipsuri, adică chiar a fost totul foarte ok. Dar asta în condițiile în care, fiind la început, exploram țara aia în lung și în lat, adică cu tot cu transporturi, transferuri, toate experiențele, am făcut și noi croaziere, am făcut tot ce se putea ca turiști și o țineam într-un cost rezonabil. De spun că diferă atunci când călătorești într-o țară pentru prima dată, pentru că vrei să bifezi cât mai multe lucruri, vrei să mergi în orașul ăla și încolo. Așa este, da. Vrei să le faci pe toate și costurile sunt mai mari. Dacă revii în țara aia și vrei să stai într-un singur loc, uite cum am stat noi în Vietnam, în Da Nang, păi noi am cheltuit mult mai puțin pentru că stai într-un singur loc, că negociezi prețul, știi de unde se iei scuterul pe o lună, versus să vezi Vietnamul din nord în sud. Alte costuri, autobuz, transport, etc. Sunt multe. Și încă ceva, voiam să mai adaug că prețul ăsta pe care vi-l spun eu acum nu include transferul sau transportul din România. Adică atunci când zic 2000 de euro într-o lună, înseamnă că noi suntem cumva deja acolo, că în general să ajungi din București până în Vietnam sau până în Argentina sau așa, jumătate din cost deja ar fi fost acoperit de transport. Așa este. Nu, fără transport. Clar, clar. Eu ce vreau să mai adaug aici e legat și de modul în care călătorești. Dacă, de exemplu, ești în cuplu, noi credem că este mai avantajos, pentru că de multe ori împarți costurile în doi și, clar, este un plus, să spunem așa. Acum, aviz celor care sunt solo traveler, să spunem așa, nu vă recomandăm acum, să neapărat să-ți găsești pe cineva să călătorești doar de dragul de a o face, pentru că stând 24 de ore o persoană nas în nas, e complicat și, într-adevăr, uite, asta apropo de o chestie de profunzime, dacă vreți să mă întrebați pe mine, testul suprem al unei relații este să călătorești și să treci prin toate aceste experiențe de viață. Și credeți-mă pe cuvânt că de multe ori nu este ușor, dar nu la modul că mă plâng, ci de înțeles că sunt multe provocări și sunt multe lucruri cu care te vei confrunta și vei descoperi despre tine anumite lucruri sau despre celălalt. Dar, repet, dacă ești solo traveler, cum spunea și Iasmin mai devreme, găsești hosteluri la care să te cazezi sau dar locuri... tot e cu vreo 10-20% mai scump decât dacă ai împărți o cameră privată cu încă cineva. Deci, respect pentru solo traveler. În orice caz, se găsesc soluții întotdeauna și un lucru foarte important de reținut, oameni buni și frumoși, faceți ce vă spune inima
Și dacă vreți să plecați într-o asemenea experiență, că noi de-aia am și început proiectul Roman cu Ghiozdan, urmăriți-ne, vedeți exact ce linkuri postăm, ce facem și aveți curajul să vă aruncați dacă asta simțiți. Măcar pentru 2 săptămâni, măcar pentru o lună. După care mergeți, nu știu, 6 luni, poate un an. După aia toată viața. Ne găsim pe aici, pe undeva, ne vedem, stăm la un ceai, stăm la o bere, povestim de ale vieții și vă asigurăm că este un mod de viață în care dacă voi vreți să intrați, să vedeți cum este, cu siguranță că nu o să aveți regrete. Deci, cam asta e cu bugetul. Ați reținut. Acum, iarăși și noi când am plecat din țară, să știți că am pus bugetul ăsta pe hârtie și l-am comparat foarte mult cu modul în care noi trăiam în București. Pentru că locuind în București aveam, chirie, întreținere, alimente, mersul la Lidl și nu știu noi cum este și la Carrefour și la toate cele. Că ai zis acum de chirie și așa, într-adevăr, dacă plătești chirie într-un loc, și după aia te muți în Asia, dacă plătești din România, e mult mai ieftin. Deja ți-ai redus costul la jumătate. După aia, dacă erai obișnuit să gătești în România, în Asia, cu banii ăia mănânci în oraș. Deci, da, costurile sunt... Acum, dacă ai o casa ta, credit sau mai știu eu, dacă poți nu închirie casa, dar mulți oameni nu vor să facă asta. Deci, întotdeauna în viață vreau să reținem oameni buni și frumoși, că este un echilibru. Niciodată nu o să fie numai câștiguri sau numai pierderi. Este modul în care înțelegeți să trăiți și să vă bucurați de viața pe care o aveți. Timpul nu este infinit, la fel și starea fizică și cea mentală, de ce nu? Și e bine să acționați la timp. Deci, cam asta este ideea cu bugetul. Noi ne-am pus așa într-o comparație București versus Asia și din punctul meu de vedere, dacă ești de acord cu mine sau nu, te rog să-mi spui, credem noi că din punct de vedere al calității vieții, în modul în care trăim aici cu aceiași bani cu care am fi trăit în București, clar este net superior făcând ceea ce facem acum. Singura condiție e să ai un venit. De-aia am menționat că noi în România aveam mai multe surse de venit, adică eu mergeam la serviciu, aveam și eu un salariu, era ceva constant. Probabil că am fi făcut poate mai mulți bani. Da, exact, am făcut mai mulți bani, cheltuiam mai mulți bani, calitatea vieții era inferioară probabil, dar că știu, multe lume să spună, ok, cheltui mai puțin, dar de unde mi banii? Și atunci aici voi trebuie să vă gândiți, dacă vreți să o faceți pe termen lung, atunci da, trebuie să vă dezvoltați un skill în paralel, să lucrați la el sau să vă găsiți joburi remote. Altfel, dacă mergeți 2 săptămâni, o lună, puteți să vă înghițați, să vă luați un an sabatic, o lună sabatică. Noi asta vă recomandăm, clar, luați-o gradual, adică nu vă aruncați din prima să plecați un an. Vedeți cum e, că până la urmă puteți să supraviețuiți cu siguranță, dacă vă planificați, puteți să stați 2 luni fără o sursă de venit. Și știu persoane care și-au înghețat de mai multe ori, adică eu, de exemplu, aș fi putut, chiar ca medic rezident, aș putut să-mi îngheț mai întâi 2 luni, după aia 3 luni, după aia o lună, deci puteți să încercați. Nu zice nimeni să vă dați demisia sau așa, vedeți cum e, poate nu vi se potrivește, dar măcar nu trăiți cu întrebarea cum ar fi fost dacă sau așa. Da, cam asta este ideea. Am intrat în profuziune, nu mai știu care era întrebarea. Întrebarea era una foarte bună care ne-a stârnit la asemenea tipuri de răspunsuri. Eu oricum apreciez foarte mult cuplurile care vor să plece în asemenea tipuri de expediții, pentru că v-am spus, din punctul meu de vedere, e cea mai frumoasă metodă prin care să vă testați relația. Începeți gradual, iar pentru cei care sunt trecuți prin viață, la fel de bine, consider că este foarte important să explorați. Uite, iarăși ca o mică paranteză aici, părinții noștri sunt inspirați de ceea ce noi facem și au început să călătorească din ce în ce mai mult, deci am dat virusul, ca să zicem așa, și în familie, se ia asta cu călătoriile, așa că, încă o dată, nu considerați ca vârsta să fie o limitare, ba dimpotrivă, explorați, iar pentru cei care vor să dezvolte, așa cum a spus Iasmin, da, o obișnuință a lucra în anumite medii pentru a genera venituri, nici noi n-am ajuns aici din prima, adică am muncit vreo 6 ani de zile până când îi spuneam eu Iasmine să am birou portabil, adică un ghiozdan în spate și să putem lucra online, dar consider că trăim niște vremuri de maximă oportunitate în care dacă chiar îți dorești să faci ceva, ai o grămadă de resurse prin care să poți să o faci. Altă întrebare, cine se ocupă de editare și ce program de editare probabil folosiți? Amândoi edităm. Am ajuns într-o etapă în care, zic că vrei Nu, mă gândeam că, amândoi edităm, dar eu mă gândeam inițial la YouTube, că făcând asta pe YouTube, în general tu. Da, însă ne-am împărțit, să spunem așa, pe echipe, pentru că fiecare dintre noi ne-am dat seama că avem anumite preferințe în a edita
Ca să răspund la întrebare, vlogurile de pe YouTube le editez în mare parte eu, dar 98%. sunt 98%, însă Iasmin mă ajută pentru că sunt momente De în fapt, care... da, asta e 85%. Da. Deci Iasmin mă ajută și ea în a face editurile. E clar că a fost un proces permanent de șlefuire și modul în care lucrăm acum după 3 ani și ceva de zile este mult mai eficient decât ceea ce făceam înainte. Ne luam mult mai mult înainte să edităm vlogurile și rezultatele nu erau la fel de satisfăcătoare cum sunt acum. Vrei să adaugi ceva aici, iubire, sau intru în software-ul pe care îl folosim? Da, deci eu, de exemplu, editez mai mult pe Instagram, partea asta de short form-uri, dar îmi dau cu părerea, am ochiul critic final când vine vorba de clipurile de pe YouTube. Și da, mă bucur că ne-am potrivit pe asta și că dacă ne plăcea amândurora ceva și ne displăcea să edităm pe YouTube amândurora, ar fi fost dificil, trebuia să avem o sursă externă. Noi ne place să ținem încă lucrurile astea sub cupola noastră, pentru că, în primul rând, retrăim anumite stări, știm exact ce am filmat, de ce am filmat în anumite lucruri și vrem să avem controlul editului, ceea ce ne ia mai mult timp, dar ne face plăcere. Plus că punem foarte mult suflet în ceea ce facem și sperăm din inimă că ajunge la voi informația și mai ales vibe-ul, stările pe care vrem să vi le transmitem. Eu pentru editare folosesc DaVinci Resolve, varianta gratuită, își face treaba de minune, iar tu, iubire? Eu folosesc CapCut. CapCut în ultima perioadă. Mai sunt și alte aplicații, dar m-am obișnuit cu asta. Și merge foarte, foarte bine. Deci cam acestea sunt programele, cam ăsta este modul în care lucrăm, dar într-adevăr, modul în care Iasmin completează și bate aici încă o dată că faci o treabă de când ai început să te implici și pe editor șef. Editor șef. Fluxul, ca să înțelegeți, edităm vlogul, long form, vlogul acesta pe care îl vedeți în mod normal pe YouTube, după care Iasmin vine și se uită cu cel mai critic ochi pe materiale, se uită peste tot ce am lucrat, vede exact unde e ok, unde nu e ok, unde devine plictisitor, etc., etc. Facem încă o rundă de tăiere, de organizare și așa mai după care intro, așa mai departe. Deci, ca să înțelegeți tot fluxul ăsta de lucru, nouă ne ia niște ore bune dintr-o zi și dacă avem și de filmat în acea zi și de explorat, este o muncă întreagă, să spunem. Full-time. Da, full-time. Adică noi lucrăm 2 oameni full-time la acest job. Da, fără să fim plătiți de full-time, se plătiți de part-time. Da, dar sperăm că într-o bună zi se vor obține și rezultatele pe care noi ne dorim din suflet să le avem de aici. Bine că o facem cu plăcere, asta sincer. E clar. Adică mai important decât să fii plătit mult pentru un job care nu-ți place, să fii plătit mai puțin să faci ceva ce-ți place și după aia cu siguranță că de aici poți să construiești. Cu siguranță, da. Deci noi avem încredere în tot ceea ce facem și mai ales că ne sunteți alături și ne susțineți, că vom ajunge și în acea zi în care să putem să vă ducem în locuri și mai spectaculoase, pentru că noi ne dorim foarte mult să mergem în niște destinații pe care nu numai că nu le-ați văzut până acum documentate, dar vrem să o facem în modul în care v-am obișnuit, cu foarte multă transparență, realitate, conectarea cu oamenii și așa mai departe. Deci, Doamne ajută să se întâmple și asta. Se întâmplă. O să se întâmple. Cu siguranță. Uite, întrebarea asta vine la fix în completarea celei de mai devreme. Care este vlogul vostru preferat care v-a emoționat cel mai tare când l-ați editat? Pentru că eu sunt cu editul, m-a emoționat foarte tare vlogul din Guatemala, când am urcat pe vulcanul la Catenango. M-a emoționat pentru că, în primul rând, știu câtă suferință a fost în spatele acelei urcări. Eu vă spun sincer, și chiar vă recomand să vedeți acel material, un material de suflet pe care îl iubesc. A fost fizic, dureros. Mie nu vine să cred că noi totuși am filmat. Adică dar nici nu știu eu cum. Cred că ți-am zis nu mai filma că nu e rău sau așa, probabil că eu mai am chestia asta. Adică atunci când suferă Alex, el vrea să documenteze și e interesant să te uiți după aia pe ce ai documentat. În momentul ăla de la starea pe care asta mai trebuia Alex acum să mai iei interviu pe vulcan. Cameră, exact, și lasă, adică să înțelegeți, oamenii vomitau în jur, unii se întorceau, alunecau. Deci era dur. Era dur, da. Și noi am filmat. Cât am putut. Cât am putut, e bine. Eu zic că a ieșit un material... Nu, a ieșit super material, în ciuda efortului și că n-am filmat fiecare bucățică în parte, dar... Da, o experiență de viață absolut incredibilă. Deci acesta este unul din vlogurile noastre de suflet pe care când l-am editat am fost profund impresionat revăzând filmul acelei zile.
Da. Într-un timp atât de scurt s-au întâmplat atât de multe și la fel de bine pe mine m-a impresionat foarte mult aproape toate vlogurile din Cuba. Da, exact. Nu? Asta vreau să Nu? zic. Și editorul șef voia să spună același lucru. Editorul șef, da. Da, adică cele din Cuba sunt niște vloguri foarte reale și de acolo a fost un pas important când ne-a crescut nouă comunitatea, au fost foarte apreciate, ne bucurăm că v-au plăcut vlogurile acelea, au fost fără filtru, efectiv, Noi nu aveam neapărat vreun plan, Cuba nu e despre planuri, despre tururi, despre nu știu ce experiențe, experiența ar fi să vorbești cu oamenii, să asculți muzica lor, să te plimbi pe stradă, adică nimic regizat. Și am ieșit pe stradă, am vorbit cu toți oamenii, am filmat și au ieșit niște discuții interesante. Absolut. Adică acolo este viața pură și modul în care oamenii trăiesc în acea țară și vă spun, pentru noi a fost o emoție profundă, pentru că la nivel uman n-ai cum să treci, să fii nemișcat de ceea ce e acolo. Deci vlogurile din Cuba, dacă nu le-ați văzut deja, e momentul să o am faceți. avut discuții cu oamenii, adică am cunoscut o bătrână de 90 și ceva de ani. Și ce ți-a zis ea? Ții minte ce ți-a zis? Da, normal că țin minte. Da, a zis că nu contează banii, că ei o duceau destul de prost cu banii, ca majoritatea oamenilor din Cuba și am spus, da, dar oricum nu contează, că pâinea vieții e iubirea, nu sunt banii, banii nu contează atât timp cât ai familie, iubire, ești iubit, ești... Da, puteți să vedeți conversațiile și am vorbit cu mai mulți oameni, ne-au povestit cum e viața acolo și e viața dură. Și e foarte impresionant și vă spun, de emoția creată atât când am filmat materialele și când am postat materialele, e cea mai intensă emoție pe care am simțit-o în Cuba, amândoi. Adică chiar un moment unic de viață. Care e cea mai mare frică pe care ați depășit-o de când călătoriți? Vrei să răspund eu? Hai, ești pregătită? Frici? Păi câte frici am depășit și de fapt nu le-am depășit. Pentru mine, știu că e și un citat, curajul nu e, nu știu, să faci ceva măreț, ci e să faci niște lucruri în ciuda fricii pe care o ai. Adică faptul că noi, nu știu, eu mă bag în apă și în nodi și am fost mușcată la un moment dat de un pește și am crezut că nu o să mai intru niciodată. Că mi-e frică de apă, în general, de suprafețe mari de apă și fac snorkeling, merg pe barcă, deși mi-e frică de valuri. Da. Că merg cu avionul atâta timp, deși mi-e frică să merg cu avionul. Astea sunt chestii care țin de curaj, în ciuda fricii. Da, și este. Au fost depășite multe frici și multe limitări, pentru că, în esență, despre asta este vorba în călătorii. Atâta timp cât vrei să mergi și să explorezi niște zone, dar tu nu te conectezi cu oamenii că ți-e frică că îți vor face ceva rău. Nu vrei să intri și să cunoști anumite situații din contextul în care te afli, da? Sau să intri în profunzime, sau uite, să urci pe un vulcan activ, sau să intri în apă cu niște rechini, sau. Eu consider că toate aceste provocări sunt de fapt oportunități de a evolua, de a înțelege mai bine viața, de a avea niște amintiri absolut superbe și memorabile. Iar în privința mea, frica cea mai mare pe care am depășit-o a fost cea a siguranței financiare, să mă exprim așa. Adică Iasmin știe, eu sunt și vreau să fim ancorați, să nu ajungem vreodată într-o situație în care să nu mai avem bani, să fim, cu probleme, cu chestii, să nu le poți rezolva. Însă am învățat să las viața să se desfășoare, să ne bucurăm de fiecare moment în parte și să nu ne mai gândim la probleme, ci să ne gândim la ceea ce putem să trăim în momentul acela. Iar pentru mine asta, vă spun sincer, a fost cam cel mai greu moment prin care a trebuit să trec și să evoluez, adică să învățăm să lăsăm lucrurile materiale în spate, să ne luăm ghiozdănelele. Țin minte când mi-ai spus, când am plecat la aeroport în prima noastră expediție, în primul an, eram cu ghiozdanele în mână și Iasmin mi-a spus exact așa: în momentul ăsta, asta este toată casa noastră și tot ce avem în momentul ăsta. Vă dați seama, adică într-o viață în care gândurile tale au fost să cumperi mașini, să cumperi case, să te așezi, să te stabilizezi, să strângi, să fii medic, să ai o carieră, să fii antreprenor, etc. Și te trezești cu două ghiozdanele în mână și din momentul ăla aia e casa ta. Pentru mine a fost, vă spun sincer, cam cea mai mare frică pe care a trebuit să o depășesc și mă bucur din suflet că am putut să fac asta, pentru că odată ce am depășit această, să spunem, ancorare, care putea fi și o limitare, am devenit foarte liber și încrezător în puterile noastre și în ceea ce putem să realizăm în viață. Da. Deci, legat de frici,
Avem frici, nu le-am depășit pe toate, dar nu ne opresc pentru a face ceea ce ne place. Adică ne teamă, nu știu, să traversăm strada într-o zonă aglomerată sau să stăm în locuri aglomerate sau, v-am zis, să ne urcăm pe bărzi și sunt valuri, dar până la urmă e țelul mai important, adică vrem să ajungem acolo, vrem să vedem locurile alea, vrem să trăim anumite experiențe și atunci le depășim, dar ele sunt în continuare acolo. Da. Exact. Da. Și mergem cu voia bunului Dumnezeu, ne rugăm și noi să fie bine, să ne avem protecție divină și să meargă totul conform cu ceea ce ne-am propus. De multe ori seara când ajungem acasă și avem zile, să zicem, mai complicate, ne ținem de mână, ne rugăm și zicem, Doamne ajută, am ajuns și până aici, am trecut cu bine, adică e foarte important să înveți să apreciezi în expediții nu numai momentele wow, ajungi să apreciezi de fapt momentele de normalitate pe care tu le gândești să fie așa, că au fost așa și că ai reușit să ajungi cu bine în destinația pe care ți-ai propus. Ați avut vreodată probleme serioase cu sănătatea în călătorii? Serioase? Depinde ce înseamnă serioase. Acum, eu, în momentul în care le ai, pentru tine sunt foarte serioase, Eu, știi? da, sunt mai... Nu tu. Când pățești ceva, e foarte serioasă treaba, adică nu mai contează. Nu stai să faci gradul de risc. Da, de la 1 la 10. Da. Clar, se poate mereu, se poate mai rău, se poate mai bine, dar nu vrei să ți se întâmple nimic când călătorești. Tu nu prea ai avut, nu? Eu nu prea am avut, de asta vreau să spun, că eu mă plâng destul de mult atunci când le am. Adică, la mine, nu mai contează că e o durere de cam, mamă, ce rău mă dă, nu mai contează nimic. Păi da, uite, ca să enumerăm așa, la mine cele mai serioase probleme de sănătate au fost legate în momente în care un pic m-am deranjat la stomac, dar nimic prea grav. Uneori cu dinții, lucrări dentare care au fost de urgență, că s-a întâmplat să fie acolo. Da, dar la fel, dacă le privești acum retrospectiv, nu erau zice că nu era nimic nu serios. erau chestii serioase sau grave. Mai serioase am avut eu, că eu am mai ajuns pe la spital, am fost și internată la un moment dat în Guatemala, o noapte, ceva. Da. La tine, într-adevăr, au sincer. fost destul de dure și noi ceea ce am stabilit așa că e cel mai bine să facem, mai ales Iasmin având și pregătirea medicală, a fost să nu așteptăm până în ultima clipă când ceva se poate să nu fie ok și de obicei am învățat să intervin destul de rapid când Iasmin începe să aibă febră, când începe să aibă anumite stări. Da, chiar eu am avut multă febră. A avut multă febră și a avut febră mea care m-a speriat la modul că în câteva minute a urcat de la 37 la 40 de grade. Nu, dar și... stai că aia de fapt a fost în România, cred, una dintre cele mai, adică eu am ajuns la spital și în România, nu călătoream, deci se pot întâmpla lucruri oriunde. Normal, cu cât stai mai mult într-un loc, cu atât șansele sunt mai mari, ca în viață, adică cu cât ajungi mai în vârstă, aduni și probleme care ți-au întâmplat și evenimente și așa mai departe. Dar, din fericire, mereu am avut parte de asistență oriunde am fost, adică am găsit câte o clinică, câte un spital, ceva de genul, le-am tratat, până la urmă s-au dovedit că n-au fost grave, dar ar fi putut fi, adică noi călătorind în zone cu risc de malarie, de febră dengue, eu ți-e teamă de lucrurile astea și atunci te duci, pentru că febra e un semnal de alarmă, mai ales dacă ai fost mușcat de țânțari, ceea ce cred că toți am fost mâncați de țânțari, cred că toți am fost mușcați de țânțari sau înțepați. Așa că, da, m-am dus să mă testez. Dar au fost situații în care chiar a trebuit neapărat să ajung, pentru că mi-era rău, vomitam foarte mult sau așa. Da, deci recomandarea noastră este că atunci când călătoriți și se întâmplă mai ales situația asta cu febra, da, să vă orientați deja spre o unitate, spre o clinică, spre un spital, pentru că e bine să nu lăsați lucrurile să evolueze foarte mult. Nu știți ce e acolo, sunt anumite, infecții, bacterii, etc., care pot exista în anumite zone ale lumii și e bine să nu lăsați foarte mult timp să treacă, pe principiu las că o să treacă, iau un paracetamol și o să fie bine. Noi de obicei acționăm rapid și asta vă recomandăm și vouă. Deci, Doamne ajută, nu putem spune că am avut niște probleme foarte, foarte grave. Cauzele n-au fost grave, problemele eu aș zice că unele au fost grave, dar din fericire s-au sistat rapid. Da. Și ca să vă dați seama ce înseamnă acest parteneriat pe care noi îl avem inclusiv la nivel trupesc, să spun așa, de cele mai multe ori când Iasminei i-a fost rău
Eu am fost ok, să zic așa. Chiar nu că dacă mi-a erau fost- aceleași da, cauze, să Chiar dacă zicem, erau ca aceleași să- cauze. Adică am mâncat ceva amândoi care poate era Da, problematic. pe mine m-a luat mai repede sau pe el mai repede și după aia pe celălalt, încât să Da. putem tot timpul să avem grijă unul de Exact. altul. La fel și răceala, adică dacă eu eram puțin răcită, Alex mi-aducea șervețele, vitamine și așa mai departe, după ce îmi trecea mie era el, tot timpul am fost unul alături de Ne-am completat, celălalt. să zicem, și la boală, să zicem, și la bine și la greu. Doamne ajută că n-am picat niciodată amândoi și Da, exact. asta e bine, că s-a întâmplat așa și sperăm să... Sperăm să nu se mai întâmple de nicio parte, Da. dar asta Nu e. poți să Sunt știi lucruri niciodată. inevitabile, v-am zis, se pot întâmpla și acasă și... Da. Ultimul lucru pe care vreau să-l punctez aici, eu cel puțin și la fel, mereu noi avem grijă la accidentări, da? Deci, cum am spus-o, dacă n-ai încălțămintea bună, dacă ți-ai slucit un picior, un genunchi, etc., etc., acelea sunt probleme care o să-ți strice toată experiența și suntem foarte atenți. Adică, nu știu, nu ne grăbim atât de tare, nu facem lucrurile într-un mod în care să creeze sau să cauzeze aceste Ne-am mai accidentări. grăbit, cred că și noi am mai fost protejați. Am mai fost sincer, protejați, dar e foarte important să aveți mare grijă la acest aspect al protecției Da, membrelor. unele lucruri sunt imprevizibile. Nu știu, noi am văzut cum o doamnă și-a rupt glezna când a coborât din avion. Adică Da. se întâmplă niște Da, lucruri care deci sunt efectiv trebuie să- banale. La fel cum, Doamne ferește, aluneci în cadă, știi? Adică sunt niște Nu poți chestii să le atât de prevezi, banale pe care oricât te-ai protejat tu, se pot întâmpla, dar Dar e noi bine să fii facem atent. tot ce e posibil Da, cât suntem conștienți. exact. Ce e în puterea noastră să Da. facem, să fie ok. Cum decideți ce merită filmat și ce trebuie trăit doar pentru voi? Da, uite, asta e o perspectivă interesantă, pentru că la începuturile noastre filmam cam totul. Mai rămânea să dormim, să filmăm noaptea, vlog, Da. am dormit în Thailanda Da. și vă spărăi. Exact, deci filmam într-un mod, să spunem, în care nu ne gândeam exact la mesajul pe care îl transmitem, ci era mai mult un fel de jurnal filmat. Modul în care decidem ceea ce filmăm și ceea ce rămâne pentru viața noastră personală, în momentul de față este, să spunem, într-o zonă destul de fină. Adică, de multe ori, la noi, camera devine un accesoriu pe care îl ținem în preajma noastră și eliminăm cumva bariera aceasta de, ok, asta o filmăm, asta nu o filmăm și așa mai departe. Da, de multe ori, chiar dacă sunt evenimente din viața personală, zicem, hai să filmăm și asta. Da, Deci, cumva am început să le cam amestecăm, da. ceea ce cumva credem noi că transmite și foarte bine emoția, starea și ceea ce se întâmplă cu noi în acel moment și în acel context. În mod evident, ceea ce alegem să rămână pentru noi sunt acele momente, să spunem, foarte intime, în care mă refer aici... Mai avem discuții destul Da, de mai multe avem discuții. și uneori și pe acelea eu le-aș filma, pentru că avem de multe ori tot felul de conștientizări, dar noi începem să vorbim și nu ne dăm seama că duc într-o zonă atât de profundă și până la urmă suntem absorbiți acolo în conversație Și nu prea se nu filmează. prea le mai filmăm, dar poate să aducem și partea asta, nu știu, la un moment dat, Da. să lăsăm așa camera și să vedem ce mai vorbim. Noi vorbim tot felul Noi de vorbim lucruri. multe, vorbim Da. multe și avem o comunicare, așa cum o vedeți și în acest material, foarte proactivă, dar până acum n-am făcut asta pentru că cumva, poate, nu știu, ne-a fost teamă că poate nu o să fie foarte bine primite aceste discuții ale noastre Sau profunde n-am lăsat noi camera da, așa. sau să nu fie plictisitoare, dar dacă vă interesează și discuțiile noastre Dar profunde, nu cred că le putem regiza. Adică o să fie mai greu atunci când o să dăm drum, știm că avem Da. camera pornită, nu știu dacă să mai vorbim așa. noi lăsăm camera într-un colț și vorbim ale noastre. Deci dacă vă interesează și genul ăsta de conținut, chiar dați-ne un feedback în comentarii, chiar suntem curioși. Noi avem, am spus, multe discuții faine, profunde, care poate Da. vă interesează. Și revenim la întrebarea anterioară, deci modul în care noi filmăm în momentul ăsta nu prea este gândit sau regizat în vreun fel, dar acolo unde, nu știu, ajungem seara în camera de hotel, da, suntem în etapa de a ne pune să dormim, etc. sau așa, acolo evident că nu mai filmăm, că nu are sens, adică sunt niște chestiuni Da, care exact. nu mai... Și bine, noi având camera mereu și vrând să transmitem totul, de multe ori, chiar dacă nu avem intenția să filmăm, începem să filmăm, dar mai sunt și momente, știi, că am mai zis eu, nu mai filmăm și asta, hai să ne bucurăm și noi de masa asta, că uneori parcă simți așa presiune, adică trebuie, avem totuși un checklist, vrem să vă spunem, să nu uităm cât costă, ce gust are, să vă transmitem și poate uneori vrem să ținem pentru noi, nu știu, sau... Da, dar să nu o facem ne- într-o formă egoistă. Noi nu, o facem... nu într-o formă egoistă, la modul că să fie, hai să masa hai asta să o mâncăm avem și noi noi liniștiți. pentru noi, da, Exact, sau cam asta.
să avem și noi micile secrete și nu mai filmăm în restaurantul ăsta, lasă, ăsta Da, să știm doar noi. Să Da, avem. da. Dar v-am spus, asta o facem pentru a aduce foarte mult conținut real și în fața voastră, însă momentele în care credem noi că nu prea e mai bine să filmăm, că noi ne-am dat seama că ajungem să ne și săcâim, să zicem, între noi, sunt acelea în care să ajungem să fim obosiți, în care, știi, vrei să te apuci, să și gătești o chestie, sau și filmezi, să și mănânci, că ești lihnit de foame, vrei să Da, mănânci. exact, și trebuie înainte să filmezi. Ai fi mâncat Adică de 20 de etică, ori. poate e mai ușor uneori să zicem, nu mai lasă, că până îmi filmăm supa, până spunem cât a costat, ce am comandat, cum se numește, ce gustare, ce conține, poate deja ai fi mâncat-o și Și ți era foame deja. atunci, da, Mai sunt suntem momente și noi în care, egoiști. uneori mai suntem egoiști cu noi, pentru că de fapt asta ne ajută să ne prezentăm într-o variantă mai bună în fața voastră. Dar probabil că ați sesizat că au fost multe momente în care ne mai încontrăm, ne mai ciundănim, adică lăsăm lucrurile reale așa cum sunt. putem să le tăiem oricum, că lumea ne spune, vai că ce urât, că nu știu ce ați făcut sau ați Da. vorbit unul peste altul sau mai știu eu, dar noi observăm lucrurile astea atunci când edităm, dar sunt parte din viață, adică dacă am alege să tăiem totul, să ne punem într-o lumină perfectă, am putea, dar Nu vrem asta pentru că știți cum e, mâna sus cine este perfect în viața asta sau are relație de cuplu perfectă. Noi considerăm că așa ceva nu există și dacă totuși vedeți asemenea prezentări în mediul online, n-am vrea să facem niciun fel de acuze directe, dar credem că sunt destul de mult regizate și artificiale, să le spunem așa. cumva în completarea întrebării anterioare vine această întrebare, există conținut pe care ați ales să nu-l publicați? Dar eu cred că mai degrabă, cum spuneam, există conținut pe care am ales să nu îl filmăm. Nu prea avem așa clipuri pe care le-am filmat și nu le-am mai publicat. În schimb, avem conținut pe care l-am postat pentru membri. Asta în contextul în care erau momente, nu știu, ziua de naștere sau reuniuni restrânse. Da. Ăsta fiind un mod prin care a vă încuraja pe voi să ne susțineți. Nu vă imaginați că sunt niște materiale în care acolo găsiți cea mai importantă informație de pe pământ, nu ținem lucruri ascunse de voi. Sunt momente pe care, dacă vreți să ne cunoașteți mai bine, le veți putea accesa pentru o sumă modică, adică Da. e o chestie de susținere, pur și simplu. Da, și de reciprocitate, pentru că, într-adevăr, în clipurile pe care le postăm către membrii, alegem să fie momente mai intime din viața noastră, Da. mai speciale și să știți că asta o să fie și în viitor și n-am vrea să ne acuzați în vreun fel că facem asta. O facem și pentru că poate nu vrem întotdeauna ca informațiile pe care noi le afișăm să fie atât de publice, iar aici se poate deschide o întreagă discuție de ce facem asta, dar în principal cred că e destul de lezne să vă dați seama de ce se întâmplă asta, pentru că au fost deja multe situații și în România și în afară în care youtuberi, vloggeri, creatori de conținut au fost, să zicem așa, exploatați, abuzați prin prisma informațiilor pe care le-au afișat în mediul foarte public și tocmai de aceea vrem ca unele lucruri să rămână și într-un mediu, să spunem, mai intim pentru cei care vor să le aprecieze. Deci cam asta este intenția, nu că vrem să vă abuzăm în vreun fel din punct de vedere financiar, ci este mai mult o reciprocitate prin care se creează această conexiune. Dar oricum nu e atât de relevant în contextul în care majoritatea experiențelor sunt deja publice, adică avem peste 1100 de videoclipuri pe YouTube, deci cu siguranță nu s-au terminat vlogurile, aveți ce vedea. Da. Pentru membrii păstrăm acolo niște materiale, le postăm odată la ceva timp, nu avem o cadență, dar se adună și dacă vreți să deveniți membri, să ne susțineți, e foarte bine, pentru că așa ne împingeți pe noi să creăm în continuare conținut la care să vă uitați. Și să ne ține de treabă, mai simplu spus, că asta te stimulează. Până la urmă, urmei, știți cum e, în viața asta, dacă nu ai motorizarea, respectiv banii, ca să poți să faci anumite lucruri, nici n-ai cum să creezi aceste tipuri de materiale. Și vă spunem încă o dată că nivelul de specializare la care trebuie să ajungi ca să poți să faci aceste materiale e unul destul de avansat, lucrează 2 oameni și v-am spus, noi efectiv nu mai putem să facem alte lucruri, că nu mai e timp când să le faci. În schimb, apropo de materiale pe care nu le-am postat, eu mi-amintesc de anumite clipuri pe care le-am filmat și nu mai erau relevante, pentru că, nu știu, nu mai era compania aeriană care zbura într-o zonă sau... Adică nu vrem să ne batem joc de timpul vostru și să vă
arătăm clipuri cu un scop util care nu mai este aplicabil. Da, uneori se mai poate întâmpla, pentru că noi am postat clipuri când ceva era de actualitate oricum, Da. adică oamenii pot să intre acum pe un clip mai vechi și să spună Să nu mai e fie, adevărat, nu mai e așa, dar la momentul ăla era. Da, în Da. clipa în care noi îl realizăm, îl Dacă postăm și vedem noi că știm un din capul restaurant locului. nu mai e, s-a închis, sau mai nu mai putem să-l mai punem. Da, sau niște informații pe care noi le-am gândit ca fiind utile pentru voi și știm din capul locului că postându-le din Nu mai start sunt nu mai sunt. actuale, Asta da. înseamnă că ne batem joc de timpul nostru și de timpul vostru. Exact. Deci cam asta este raționamentul pentru care unele materiale n-au fost postate și cam atât. Adică alt tip de selecție n-am făcut în privința asta. Da. Până acum toate întrebările au fost alese întâmplător să fie citite la cadru, însă aceasta a fost intenționat lăsată să fie ultima. De ce sunteți așa dulci și drăguți? Vreau musai răspunsul. Aici nici nu știu ce pot să răspund la asemenea tip de întrebare. Așa suntem noi. Așa suntem noi, așa... Nu, mă rog, deci ăsta e unul dintre astea, a fost pus la întrebări, Da. dar mulțumim oricum pentru apreciere Apreciem și din suflet. ăsta e doar unul dintre comentariile frumoase pe care le primim din partea voastră, așa dacă ar fi să venim să vă spunem, avem, chiar salvăm. Da. Încă salvăm mesajele frumoase de la voi, comentariile frumoase Și care ne umplu inima de bucurie, adică Da. când le citim, efectiv, ne face ziua mai frumoasă. și chiar dacă nu avem un răspuns exact pentru această întrebare, suntem recunoscători și mulțumim că vă luați în timp să ne complimentați, să ne apreciați, că vă uitați la noi. Înseamnă foarte mult, pentru că până la urmă urmei, tot ceea ce noi facem aici, în minunatul proiect Un an cu un ghiozdan, n-ar fi posibil și nu ar exista dacă nu ați fi voi, da? Urmăritorii noștri, oamenii buni și frumoși din spatele cadrului, care ne sunteți alături mereu și care ne umpleți, cum am spus, ziua și inima de bucurie de câte ori ne scrieți un mesaj, ne susțineți, deveniți membri, ne dați hype și toate interacțiunile pe care le realizați în a fi posibil tot ceea ce se întâmplă aici. Și la fel de bine, repet acest mesaj, vrem să vă cunoaștem. Adică odată ce venim în țară, dacă ne vedeți pe stradă, nu fiți rușinos, să zicem așa, nu fiți emotivi, să veniți să ne salutați, să facem o poză împreună, să discutăm despre viață. Nicio problemă, adică intrăm și în ceva mai profund dacă e nevoie, stăm la un pahar de vin. Da? Și alte asemenea momente prin care să ne conectăm cu voi, pentru că vrem să vedeți că ceea ce este în spatele imaginilor pe care le vedeți online, de fapt, sunt doi oameni reali, autentici, care se iubesc, care explorează și care își trăiesc viața împreună într-un mod super autentic și pe care îl împărtășim aici alături de voi. Cu speranța că materialul de astăzi a fost unul de suflet, unul frumos, în care ați reușit să ne cunoașteți și mai bine. Vă îndemnăm cu maximă căldură să ne mai lăsați întrebări dacă sunt, da, poate mai facem un următor episod. Sau răspundem în comentarii. Sau răspundem în comentarii. Dacă vreți să mai aflați lucruri, ar fi foarte, foarte interesant să facem asta și să continuăm practic dialogul. Până data viitoare, noi vrem să vă salutăm cu foarte mare drag de aici, cu foarte mare bucurie. Suntem într-un moment în care viața noastră este împlinită prin ceea ce facem și vrem să continuăm proiectul pe care le avem aici. Așa că haideți să fim în continuare aici împreună. Mai dau norocul ca în primul videoclip în care... Da, îi dau noroc Da, în primul. da. Da, și nu uitați să vă uitați Da, și la să vă acelea, că uitați. poate n-am răspuns tuturor întrebărilor. Ăla e mai personal. Nu, și ăsta Da, e e personal. Nu, așa. în ăla ne prezentăm mai mult. Cine Exact. sunt eu, cine e el, ce am făcut, ce background avem. Deci vreau să-mi păstrez obiceiul de a vă saluta așa prin Și cadru. eu ce fac, bat palma. Bate sau ce? palma și cu mine aici sau bate palma și cu toată lumea, da? Deci v-am salutat respectuos prin cadru și vă mulțumim din suflet, vă iubim că sunteți aici alături de noi și ne vedem în următoarele episoade. Numai bine! Pa! Dacă ne vedeți pe stradă, nu fiți rușinos, să zicem așa, nu fiți emotivi, să veniți să ne salutați, să facem o poză împreună, să discutăm despre viață. Nicio problemă, adică intrăm și în ceva mai profund dacă e nevoie, stăm la un pahar de vin.